Deci, în primul rând, vreau să zic că acesta să fie ultimul curs de dinainte de vacanță și nu știu dacă sunt mesaje de pe grup, doar că nu o să se țină în vacanță. Ok. Am pus prima problemă pe Docs. Am făcut eu problema mai de mult. Ok. Păi, Pot să zic soluția? păi în primul rând spune-ne ce cere. Ca să ne asigurăm că am înțeles-o toți. Ok, păi ni se dă C care reprezintă cerința, N care reprezintă numărul de numere din șir și apoi cele pe N numere. Apoi, la prima cerință, în fine, la numerele astea trebuie să adăugăm la dreapta lor niște cifre ca să devină palindrom. Și la prima cerință, ni se cere numărul minim total de cifre adăugate. La cerința a doua, trebuie să folosim cel multe cifre și să formăm numărul maxim de termeni palindrom aflați pe poziții consecutive în șirul obținut. Da. Și am luat șirul de la... Am luat numerele de la... Acum zic soluția, nu? Da, spune. Am luat numerele de la dreapta la stânga și am mers până când am întâlnit o cifră care este egală cu cifra cea mai din dreapta. De exemplu, la 1, 2, 2, 3, 2, asta se întâmplă când întâlnim primul 2. Ok. Apoi, în continuare, verificăm următoarea cifră, vedem dacă este egală cu următoarea cifră de după 2 respectiv și în cazul ăsta nu este. Deci, cumva am descalificat 2-ul ăsta, primul. Acum luăm pe următorul. Adică 3 nu să-l verifici să fie cu 3 sau cum? Poftim? Cum ai zis, de ce nu-i bun, de ce nu-i bun 2-ul ăsta? Eu acum încerc să găsesc cumva mijlocul palindromului. Ok, da. Și ca să fac asta, trebuie să
găsesc ce parte din asta, din partea de stânga de mijloc, se repetă în partea de dreapta de mijloc. Ok. Dacă cred că se înțelege. Da, adică practic Și o să acum, fie la final. Stai în mijloc. da, cumva meeting the middle. Tu practic vrei să afli asta. Da, da. Ok, da. Și acum cumva verific când întâlnesc începutul sufixului care este oglinditul părții din dreapta de mijloc. Ok. Cred că e un pic cam ciudat ce am zis. Da, adică practic tu vrei să afli acum, deci, mă rog, ți-ai fixat în mijlocul, din câte am înțeles, și vrei să ai partea asta egală cu partea asta, nu? Da, da. Și acum caut o cifră, astfel încât ce e după cifra aia și înainte de mijloc să fie oglinditul la ce e după mijloc. Deci cumva ar fi al doilea 2. Asta cu asta, asta cu asta, nu? Da, și caut prima astfel de cifră. Ok. Adică dă asta. Da, da. Ok. Și după aia continui și ca să verific dacă cifra e bună, continui de la cifra aia, tot verific spre dreapta dacă este egală cu cifra de pe partea cealaltă, până când ajung cu ele în același punct. Până când ajung cu indice 2 în același punct. Da, da, ok. Da, am înțeles. Deci, Apoi, odată ce știu mijlocul, pot să aflu ușor câte cifre trebuie să adaug. da, corect. Și la cerința 2 faci un sliding window și iese. E Ok. destul de ușoară. Da, deci, practic ce ai zis că cumva avem două părți la problema asta. Da, da. Prima parte, pentru fiecare număr, să calculez numărul minim de cifre pe care trebuie să-l adaug ca să devină palindrom. Și partea a doua să fie, mă rog, cerința 2. Și ca să rezolvi prima parte, tu ai zis că fixezi mijlocul palindromului, văd dacă se poate, că de exemplu 2 acesta nu putea să fie mijloc. De ce? Că ar însemna că 3-ul acesta trebuie să fie egal cu 2-ul acesta. Care, mă rog, nu se poate că numerele acelea rămân fixate. Cifrele acelea. Deci văd dacă se poate și dacă se poate atunci pot afla ușor numărul de cifre. De ce? Păi eu știu mijlocul și practic dacă doar fi mijlocul, de exemplu, înseamnă că așa 3 cifre aici, deci aici ar trebui să am tot 3 cifre, deci ar avea lungimea 5 în total. Și mă rog, tot așa. Și cred că mai trebuie să ai un caz puțin special când, mă rog, iarăși, cum e la palindrome, trebuie să avem grijă la paritatea lungimii. Adică, dacă doar fixez mijlocul, o să fie de lungime impară. Dacă trebuie de lungime pară, îmi fixez cumva cele două din mijloc. Ok? Bun. Da, eu de fapt am fixat capetele secvenței astea. Da, ok. De exemplu, păi și-ar merge că ți un stânga și un dreapta și stânga mărești, dreapta micșorezi, faci asta cât timp stânga e mai mică decât dreapta. Da. Și îți iese. Deci poți fără să faci cazul ăsta. Fără să adaugi un if în plus. Bun, și la cerința 2 vrem să adăugăm cel multe cifre. Păi, mă rog, practic ce avem? Dacă înlocuim cu
ADI să fie, mă rog, știm că f de ADI e o funcție care ne dă numărul minim de cifre pe care trebuie să le adăugăm. Și atunci la cerința 1 o să fie doar sumă din f de ADI. Și la cerința 2, dacă înlocuim ADI egal cu f de ADI, practic vrem să aflăm o subsecvență I de la I până la J de lungime maximă, astfel încât suma să fie mai mică sau egală decât un S dat. Și cum facem asta? Păi putem deci putem să calculăm sumele parțiale, nu știu, și sum de J, mă rog, asta e echivalentul sum de J minus sum de I minus 1 mai mic sau egal cu S, deci sum de J mai mic sau cu S plus sum de I minus 1. Și asta putem face ușor, fie cu two pointers, fie cu căutare binară. Nu? Și atunci iese. Ok. Pe atunci haideți să trecem la următoarea problemă. Aveți întrebări? Orice întrebare? Ok, sper că e clar. Am pus următoarea problemă. Păi, cred că putem face niște sume parțiale Da. și să vedem cele două secvențe disjuncte care au distanța dintre ele de minim 1, care au număr maxim de 1 în ele. Și după aia doar ducem în ele câți de 1 e nevoie. Și ăla e numărul de interschimbări. Ok. Da, deci, deci, în primul rând ce cere problema e că avem un șir binar de lungime n și mai avem și un număr t. Și pe șirul acesta binar putem face operații să alegem două elemente și să le dăm swap la valori. Și vrem să aflăm numărul minim de interschimbări ca să avem două subsecvențe disjuncte de lungime t și ambele subsecvențe să fie toate formate din 1. Și disjuncte adică să nu se intersecteze. Mă rog, cred că știați. Și tu ce ziceai că fac niște sume parțiale. Sau mă rog, mai spune o dată ideea, că n-am prea fost foarte atent. Ok, deci facem sume parțiale pe șirul ăsta mai întâi. Ok. Iar apoi ne uităm la sumele de lungime, la secvențele de lungime t și le găsim pe cele două care au suma maximă. Ok. Și trebuie să aibă și distanță de 1 între ele, ca să fie diferite totuși. Da, am zis că trebuie să fie disjuncte, nu doar diferite. Păi asta am și zis, trebuie să fim siguri că e distanță de minim 1 între ele. Păi, da, de La asta mă exemplu, refer. da, ok. Adică presupun că distanța te referi la gen
capătul dreapta la unul și capătul stânga la altul, sau? Nu? De asta zic. Da, ok, ca de genul. Ok, păi, bun, deci, ok, a fost o idee bună asta, că, în primul rând, putem calcula, sau mă rog, calculăm SDI, sau nu știu, ADI, să zicem, să fie numărul minim de operații, de interschimbări, ca să am toate valorile 1 în subsecvența de lungime t care se termină în i. Adică de la i minus t plus 1 până la i. Ok, și după aceea să vrem să găsim o pereche ij, astfel încât, deci în primul rând vrem să vedem că, hai să facem așa. Ok, deci, ok, hai să vedem ce proprietăți, astea sunt capetele celor două secvențe de la final, da? Ce proprietăți vrem să aibă? În primul rând vrem ca ambele capete să fie între t și n, nu? Ca să putem să alegem t la stânga, nu? Apoi, modul din... Ok, deci noi acum ce avem? Cele două intervale. Da, deci vrem să, nu, deci ne fixăm capetele de final, da, la intervalele acelea două. Deci vrem ca, Ok. ok, așa, asta și ce mai vrem? Creezi că modul de i minus j mai mare sau egal sau mai mare strict? Cred că, Pot scrie cu ambele. Mai mare sau egal decât t plus 1. Da. mai mare sau cu t plus 1? Am zis greșit. Probabil. Ba nu, cred că e doar mai mare sau egal cu t, nu? Că subsecvența Păi, da. aia j e... Da. Așa. Pot să atingă. Da, poți să atingă, exact. Ok. Păi bun. Păi hai să vedem, cum calculăm în primul rând? Și, ok. Și care o să fie costul la subsecvența asta ij? Câte operații trebuie să facem ca să... Adică nu subsecvența, gen... Subsecvențele. Câte operații trebuie să facem ca să... Păi, t minus valorile de la sumele parțiale. Cred că 2 ori t, nu? Că e gen... Facem suma la ambele. Da. Da, ca să fac prima o să vină t minus Da. sum de minus t, sau mă rog, t minus a de i, nu? Plus t minus b de i. Totuși, ce e b de i în cazul ăsta? Scuze. A de i, da. A de j. A de j. Da, ai dreptate. Cum fac să spun acest spațiu? Oare nu merge? Mă rog, să zicem așa. Ok. Păi să cum calculăm A? Adică, mă rog, prima chestie. Cât o să fie A de I? Ups. Mă, nu, stai. Mă rog, asta e A de I plus A de J, că am zis că e direct numărul minim de interschimbări. Da, e numărul. Da, și cum calculăm A? A de I cât o să fie? Da, de i o să fie sum de i minus sum de i minus t. Mă rog, ce de genul, da. Deci, practic, În fine, termină. asta e cât de 0 am în subsecvența asta, nu? Da. Ok, că practic ce facem? Adică fiecare 0 vreau să-l mut în afară, nu? Și îl mut în afară,
fiecare mutare e cumva operație, că nu pot să mut 2 de 0 deodată sau ceva. Ok? Cred că e clar. Bun. Și cum calculăm 2 acum? Păi chiar greedy nu merge. Să luăm ăla care pare cel mai bun pe moment. Că e posibil să strice ceva mai târziu. Da. Totuși, cum faci asta cu penul până la 1.000.000 și cu limita de 0,04? Păi înseamnă că vrem cea ODN, nu? Probabil. Da. Hai să vedem. În primul rând putem presupune că e mai mic sau egal cu J, nu? Că I, J, Da. mi tot aia. Mă rog, chiar strict. Da. Ok. Și atunci cât o să fie modul de I minus J? Atunci, modul de minus j o să fie mai mare sau egal ca t, nu? Nu, modul de I minus J. Dacă E mai mic ca J, cât e? Adică dispare modulul, practic. Nu? Da, e minus j. Uh, J minus I. Mă rog. Da, ok. Da, j minus i. Da, și asta ce înseamnă? Nu putem rearanja puțin chestia asta? A, j egal cu t plus j mai mare sau egal decât t plus i. Da, deci G mai mare sau egal cu T plus I. Bun. Și acum te-ai prins sau încă nu? Nu. Păi, să zicem că fixăm I, da? Mhm. Atunci vreau J mai mare sau egal cu T plus I și A de J minim, că A de I plus A de J să fie minim înseamnă că A de J să fie minim, nu? Da. Păi bun. Păi și ce e asta? J mai mare sau egal cu ceva și A de J să fie minim.
Present pe exemplu, ok? Mhm. Ah, să un exemplu mai mare totuși. Bun, mă rog, să zicem că mi-l fixez pe ei să fie, nu știu, asta să fie subsecvența, deci am 3 egal cu 4, ok? Atunci ce vreau? Vreau J mai mare sau egal cu, deci J poate fi una dintre pozițiile astea, cred, nu? Da. Și vreau J minim. Uh, Hai să luăm altă subsecvență de asta. Dacă era aici, atunci era așa ceva, nu? Cred. Mhm. Da. Ok, și ce sunt chestiile astea negre? Sunt valorile posibile pentru J. Da, și ce... sau nu știu, ce reprezintă în șir? Adică ce poziție acoperă? Un sufix în final al șirului. Exact. Deci noi ce vrem? Minim Nu scuze, nu înțeleg. nu? Nu asta vrem. Ah, da, cred că am înțeles. Adică, pur și simplu, dacă mi-aș putea calcula și de genul Da, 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 am înțeles. să fie min de A de J cu J mai mare sau egal cu I, da? Și atunci vreau suf de I plus T, nu? Și cum calculez suf de I? Un fel de sumă parțială, da? Mă rog, nu sumă parțială, e minim parțială, practic. Cum Mm. calculez în nodul de N? Cât o să fie suf de I? Suf de I minus... Minimul dintre suf de I minus 1 și... Nu chiar I minus 1, dar aproape. Că e pe sufix. Atunci de unde vine? Din dreapta, nu? I plus 1. Da, e plus 1. Și cum fac asta? Pe de la dreapta la stânga. Da. Ups. Ok. Bun. Pe și atunci doar vreau suf de I plus T. Mhm. Și cum o să-mi arate mie codul? Păi, mă rog, îmi calculez A și suf. Și să fac practic... trebuie să așez... Ok, doar răspunsul. Răspunsul inițial egal cu... Nu știu... Infinit, să zicem 1,9. Ok. Știți ce înseamnă 1,9, nu? Sau nu? Da. Ok, 1,9 adică, mă rog, 1 miliard. Adică 1 urmat de 9 de 0. Așa? Și dacă I plus T mai mic sau egal cu N, trebuie să verificăm și asta. Răspunsul minim între răspuns și A de I plus F de I plus T. Pa. Și atâta. Ok, e clar? Mhm. Mă rog, aici putem scăpăm de if-ul ăsta, că pot doar să pun... Adică... Așa. Ok. Și, mă rog, mai este cazul, când e răspunsul minus 1? Că mai spune aici că poate să fie imposibil. Când așezi minus 1? Atunci când nu avem suficient step 1 ca să umplem secvența cu numărul minim de interschimbări. Da. Și atunci câți de 1 trebuie să am? Trebuie să avem answer de 1. Nu chiar. Answer plus ce era deja în secvența aia. Da, ok, mă rog. Sau, pur și simplu, gândește simplu, gândește că nu știi answer. Adică poți face direct la început. Foarte simplu. Dacă am două subsecvențe Trebuie să ai distincte. 2 ori T. Da, exact. Când numărul de 1 e mai mic decât 2 ori T. De ce? Păi trebuie să am două subsecvențe disjuncte de lungime T. Deci trebuie să am cel puțin Da. 2 ori T de 1. Ok.
E clar? Aveți și întrebări? Ok. Păi dacă nu, trecem la următoarea problemă. Bine, dacă ați făcut-o, o să spuneți. Ok. Ați citit-o, nu? Da. Ok, și ce cere? Păi ni se dau numerele A, B, K1 și K2 și să determinăm câte sunt mulțimi de două elemente
numere naturale XY cu XY cuprinse între A și B, astfel încât CMMDC-ul al lui X și Y să fie multiplu de K1 sau multiplu de K2. Da, ok. Și ca să se îndeplinească condiția asta, X și Y trebuie să fie ambele divizibile cu K1 sau ambele divizibile cu K2. Da, deci prima observație ar fi că GCD între X și Y divizibil cu un D anume, echivalent cu D divide X și D divide Y, nu? Da. Bun. Deci vedem că ori K1 divide X și K1 divide Y sau K2 divide X și K2 divide Y, ok? Da, păi câte numere divizibile cu K1 sunt între A și B, înmulțit cu numărul ăla minus 1, supra 2, trebuie să fie distincte, plus celelalte care sunt cu K2. Și trebuie să scădem intersecția care se întâmplă atunci când X și Y sunt divizibile ambele și cu K1 și cu K2. Da, deci e foarte bine. Deci dacă notăm, mă rog, practic vrem să aflăm, o să notăm, nu știu, A, să zicem, câte perechi XY au K1 divide X și K2 divide X, B să fie câte perechi XY au K2 divide X, sau nu, așa, K2 divide Y, și câte perechi XY au asta și K2 divide X, K2 divide Y, și D similar, doar că aici e sau. Și practic vrem să aflăm D. Și noi ce știm e din principiul includerii și excluderii că D egal cu A plus B minus C. Nu? Da. Atunci ca să aflăm D, o să aflăm A, B, C și după aceea doar înlocuim aici. Bun. Hai să vedem. Cum aflăm A? Păi vrem să avem... Mă rog, hai să prată... Dacă am vrea doar K1 divide X, atunci câte perechi ar fi? Pentru K1 divide X, Adică câte X-uri ar fi? Să zicem că am ignorat Y-ul pentru moment. A supra B supra K1 minus A supra K1. Ăsta zic ceva greșit. Cred că așa. Ba da, e corect, e Adică corect. câte sunt mai mici sau egale cu B și sunt divizibile cu K1, minus câte sunt mai mici strict K și sunt divizibile cu K1. Adică un fel de sumă parțială, practic. Nu? De ce e A minus 1? Păi vrei să scazi câte sunt mai mici strict decât A, nu? Păi A nu e indicele de start? Nu-i primul? A nu e la mai mic? Ba da. Și vrei să scazi câte sunt mai mici strict decât A, nu? Da, mă scuzi. Să fie mai mici strict decât A, nu problemă. Să fie mai mici strict decât A înseamnă să fie mai mici sau egale decât A minus 1. Da. Ok, e clar asta acum, ok? Nu? Mhm. Sigur? Da. Ok. Deci asta e pentru X. Și pentru Y cât o să am? Și pentru Y o să avem la fel. Da, exact. Minus 1, ca să nu fie egale. Da, deci practic vreau să scad cazul ăla în care sunt egale, cred, nu? Aici, X egal cu Y nu se numără. Deci mai scad un 1 ca să nu fie egale.
Ok. Și supra 2. Supra 2 ca să nu se repete. Ca să nu fie și inversele. Da, exact. Și împart la 2 că x, y și x, x, y și y, x sunt la fel. Ok? Adică, mă rog, cred că e clar, nu? Mm? Bun, cum aflăm B? E la fel, doar cu K2. Da. Și C e la fel, doar cu CMMDC. CMMDC de K1 și K2. Bun, și cum aflăm C? Deci vrem, nu chiar CMMDC, dar aproape. Deci, K1 divide X și K2 divide X. De CMMC. Da, Multiplu. CMMC. De K1 și K2 divide X și CMMC de K1 și K2 divide Y. Și, din nou, la fel ca A, doar că înlocuiesc K1 cu CMMC de K1 și K2. Bun. Și cam atâta. Adică, mă rog, ca să calculez, mă gândesc că știți să calculați cel mai mic multiplu comun, nu? Păi e A ori B supra CMMDC. Da, exact. Ok. Pe cam atâta. Cred că trebuie să avem grijă la long când facem, da, mă rog. Ok. Aveți întrebări la problema aceasta? Ok, sper că e totul clar. Am pus următoarea problemă. Ups. Vă recomand să știți doar linia asta. Că restul cerinței nu prea e doar povestea. Putem face cu programare dinamică, cred. Să găsim tripletele crescătoare ca forță.
Și apoi putem să verificăm dacă ne convin sau nu. Dar asta e în pătrat și nu știu dacă e prea bun. Cum faci o programare dinamică? Păi, sub șir de... Păi ne ține minte într-un vector. Ok. Uh, cumva unde am adăugat, la ce triplet am adăugat numărul monstru curent și folosim asta pentru ceilalți monștri ca să-i adăugăm în continuare la Uh, tripletele neterminate. Vezi că îți trebuie numărul de triplete, nu... Stai. Da, e mai simplu decât credeam. Cred că este mai simplu. Eu spun că n-am putea să facem efectiv 3 foruri. Nu, nu chiar. Chiar fi în lateral. Adică e 11 puncte, da.
Vreți o idee? Păi la ce v-ați gândit până acum? Hai că ce știu să facă n pătrat log n, dar nu cred că ajută cu nimic. Păi, și asigură, să zicem soluția 1, da? Hai să soluția brut, da? Care ar fi cea mai ușoară soluție? Păi, fixezi IJK, nu? Și verific. Și ar fi o DN la 3. Deci aproximativ 11 puncte luăm. Mă rog să pun aici. Puneți-mi soluție n pătrat log. Păi fixăm primele două și îl căutăm binar pe celălalt după ce am sortat șirul. Asta-i dă e n log n plus n pătrat log n. Ok, de ce vreau? Deci vreau și am... Deci K mai mare ca J, P de K mai mare ca P de J și P de K mai mic sau egal cu S minus P de I minus P de J. Deci... Așa, bun. Deci vreau să văd câte numere... câte K-uri de la J plus 1 la N au valoarea între P de J și S minus P de I minus P de J, nu? Da. Ok. Și asta și faci cu căutare binară, nu? Da, dar nici asta nu cred că merge din cauza indicilor. Pentru că chiar dacă știi cea mai mare valoare care se potrivește, nu știi ce se întâmplă la indici prea bine. Da, adică e puțin știat cu căutare binară, adică Da, tu ce ai vrea? Ai vrea practic, dacă ți-ai putea ține un vector sortat, nu? Cu valorile, ok, K mai mare ca J, da? Asta din nou trebuie să fie un sufix. Deci să zicem că îmi pot ține pur și simplu vectorul de valori din gen sufixul acela, ok? da. Și acum să am practic un vector și vreau să văd câte valori au gen, mă rog, valoarea între ăsta și ăsta. Și cum fac asta? Păi aș putea face căutare binară dacă mi-ar fi sortat șirul, nu? Mhm. Păi aș putea face să-l țin sortat? Păi îl sortăm inițial. Da, dar nu pot sorta tot șirul, că după aceea pierd valoarea despre, informația despre indici. A. Păi îl sortăm și ne păstrăm șirul inițial. Adică, Așa. da, ok. A, da. Da, am putea deci sortăm Da. mă rog, sortăm. Bine, ne putem face un șir de perechi care țin minte valorile și indicii care le corespund. Da, mă rog, gen, construim un nou șir, să zicem, care să fie șirul P doar pe sortat, ok? Mă rog. Și acum aș vrea pentru fiecare J, nu? Să știu gen valorile de pe sufix, nu? Cea de genul aș vrea. Da. Ok. Și cum fac să le aflu? Adică eu să am o mulțime de indici pe care o să le consider la un J, nu? Mhm. Păi și cum e aflu? Mă scuzi. Nicio problemă.
Am vrea să avem numerele dintre indicii J și K doar că sortate. Dintre J și N, cred. Nu? Și K-ul după aceea, mă rog, îl cauți binar. Nu? Da, J și N, da, scuze. Da. Păi, și nu putem face asta. Ba da, Cum? păi avem share-ul sortat și după aia doar ne... Deci am putea face de genul... nu știu, facem K, așa de genul. Deci, practic, ce aș vrea să fac? Deci, inițial, îl adaug pe K, nu? Da. Și după aceea aici ce să fac? Păi știu că trebuie să am K mai mare ca J. Și atunci nu-l pot avea pe J, că trebuie să mai mare strict. Deci îl scot pe J, nu? Mhm. Păi și acum, sau mă rog, așa un... Să facem cam un șirven care le adaug și le scot, ok? Păi și acum nu o să fie cumva aici răspunsul gen câte, sau gen, să zicem așa, forin, capa de la 1 la, de la 1 la n minus j, sau, mă rog, nu știu, să nu numesc exact. Adică, practic, mă duc prin mod în valorile lui. Da. Deci, Asta nu e pe... spune. Asta nu e peste în pătrator log n? Ba da, e în a treia. Dar, eu ce pot să fac? Să adaug și să scot. N-aș putea, gen, să fac asta cumva rapid sau ceva. Păi facem o stivă. Păi nu prea, că eu acum aș vrea să le țin și sortate, nu? Adică eu aș vrea să-mi țin și vectorul sortat. Și ok, cu adăugatul să zicem că m-aș descurca, că de fapt asta practic, aici aș vrea să iau un șir și să-l sortez, da? Deci aici m-aș descurca, nu? A, da. Doar că aici vreau să scot și să scot e destul de greu. Mă rog. Adică trebuie să scot de n pătrat ori, deci aș vrea să scot în log n sau o de 1 sau ceva. Nu? Mhm. Și mă rog, asta se poate face cu o structură dată numită EB, nu știu dacă știți. Dar, adică nu prea e pe tema discuției. Adică, soluția de asta e mult mai ușoară de atâta. Așa că... Haideți să vedem o altă idee. Păi ce trebuie să fixez, nu? Adică Să- dintre I și K parcă am trebuit să-l fixez. Cel puțin unul, nu? Și atunci pe care să-l fixez? Păi unul dintre capete ca să le limiteze pe celelalte. Luăm pe capa. Dacă fixez I, Ah, o ok. să scriu că J mai mic ca K, adică mă rog, adică nu-mi dă foarte multă informație în plus, nu? Dacă fixez I sau K, nu? Dar dacă fixez J, ce înseamnă că e mai mic ca și mai mic decât K, da?
Păi practic asta poate și că e doar I mai mic ca J și J mai mic decât K, nu? Da. P de I mai mic ca P de J mai mic ca și P de K. Ce înseamnă asta? P de I mai mic ca P de J și P de J mai mic decât P de K, nu? Și mai trebuie și P de I plus P de J plus P de K mai mic sau egal cu S. Și asta e echivalentă cu P de I plus P de K mai mic sau egal cu S minus P de J. Ok? Da. Bun. Păi și acum de ce asta mai bine? Păi hai să ne uităm la, mă rog, asta ultima chestie, din nou, nu ne ajută prea mult, într-adevăr. Dar unde ne ajută mult e aici. Că acum, practic, astea două chestii sunt destul de separate, nu? Că, adică I și K nu mai au nicio treabă între ele aici. Nu? Da. Deci cumva ne ajută cu ceva în plus. Dacă fixam I, atunci știam doar I și P de I, practic. Adică nu ne ajută să avem restricțiile mai ușor de rezolvat sau ceva. Bun. Deci, hai să-mi cam fixați G, ok? Da. Și acum, hai să mai fixez încă un indice, că dacă am doar unul dintre indici fixați, nu prea am cum să fac P de I plus P de K. Adică, ar cam trebui să știu și ori I ori K, nu? Și atunci pe care trebuie să-l fixez? Pe I sau pe K? Fixul pe I. Ok, da. Adică, mă rog, putem fixa oricare, că I și K Da. cumva simetrice, deci... Adică aproximativ la fel mă refer la restricții. Ok, deci fixez I. Știu că I mai mic ca J, P de I mai mic ca P de J. Și rog P de K mai să calculez minus P de J. Minus P de I. Și minus P de J. Ok? Bun. Dar stai și că P de K mă arăt cu P de J. Bun. Știam și că J mai mic decât K. Deci vreau K să fie iarăși un sufix, practic, de la J plus 1 la N. Și P de K să fie, din nou, într-un range de valori. Ok? Și atunci, ați putea zice că, nu știu, poate n-am făcut ceva foarte diferit. Dar că eu să zic că am făcut ceva destul de diferit. Că eu zic acum că îmi pot ține pur și simplu un vector de valori care să aibă toate valorile în ordine crescătoare. Cum aș putea face asta? Păi aș putea face genul J de la N la 0, adaugă de J plus 1, sau mă rog, J de la N minus 1, că nu poate fi N. Deci le adaug pe J plus 1 și cam atâta, nu? Adică dacă aș putea face, deci o să vreau să țin vector V cu valorile de pe sufixul J plus 1 N sortat în ordine crescătoare. Și acum, ca să adaug J plus 1, practic, dacă pot face asta în O de N, sau mă rog, O de N sau O de N log N, atunci ar fi destul de bine. Pentru că dacă fixez I-ul, acum pot căuta binar pe K, nu? Da. Păi și cum fac să adaug aici?
Adică, pur și simplu, am un vector V sortat în ordine crescătoare. Și eu mai vreau să adaug o valoare la V și în continuare să fie în ordine crescătoare. Găsim poziția la care am vrea să-l punem și shiftăm elementele celelalte. Da, adică, deci pur și simplu pot să... ok, așa. Găsim elementele între care e cuprins. Da, deci găsesc, pot să zicem, I astfel încât V de I mai mic decât mai mic sau cu X mai mic sau egal cu V de I plus 1 și după aceea adaug valoarea X pe poziția V de I. Și atunci ce complexitate o să aibă? Complexitate de ODN. Da, ODN, că asta e ODN și asta e tot ODN. Ok. Și acum în forul ăsta cu ce trebuie să fac? Păi dar trebuie să-l caut binar pe capa, nu? Că practic deja am știut valorile în ordine crescătoare. Da. Și atunci ce complexitate o să am în total? Păi pe pătrat log n. Da. Bun, și acum avem 38 de puncte. Ok. Și acum hai să vedem cum facem să optimizăm la n pătrat. Sau hai să vedem ce trebuie optimizat ca să avem n pătrat. Adică care parte e cea mai înceată din cod. Păi aici ar fi shiftarea asta pe care o facem. Păi asta ce complexitate are? Adăugarea. ODN. Păi și atunci în total cât o să fie? Să adaug toate. Poftim? Cât o să fie în total să le adaug pe toate? Adică, Toate elementele. da. O să fie pode pe pătrat. Păi bun, dar avem ODN pătrat log, adică nu de acolo vine, nu? Da. Păi de la căutarea binară. Exact, da. Deci aici am un for, deci asta e n, asta e tot n și să caut binarii log, nu? Deci vreau să optimizez căutarea binară de la O de log n la O de 1, nu? Sau cea de genul. Adică ca să scap de log n. Și cum pot face asta? Că pare cam greu așa doar să iau căutarea binară și să fac o de 1, adică nu prea ar avea cum. Nu? Totuși. Păi totuși cum știm instant indicele corect pentru capa? Păi nu știu. Adică nu prea știm, asta e problema. Nu? Și atunci cum iese nod de 1? Păi nu știu. Adică asta vrem să facem acum. Și mă rog, intuitiv nu putem pur și simplu doar să luăm căutarea binară și să optimizăm de la log n la O de 1, că na, dacă puteam căuta binar în O de 1, atunci era destul de cunoscut.
Și atunci poate mai trebuie să schimbăm ceva. Hai să luăm un exemplu. Să pe asta cu mai mare. Să zicem că J-ul e, nu știu, cât era să stați? 15. Să zicem că ăsta e J-ul, da? Și atunci ce vreau să fac? Vreau să văd câte perechi capa au e mai mic ca J, P de mai mic decât P de J, J mai mare, J mai mic decât K și P de J mai mic decât P de K. Și P de I plus P de K mai mic sau egal cu S minus P de J. Bun, și ce am face noi? Păi mi-aș fixa unul ăsta. Și eu în dreapta așa și 5, 7, 8, 9. Ar fi în dreapta, da? Gen sortat. Și mi-l fixez pe ăsta. Și mi-l fixez pe I. Deci ăsta e J. Să zicem că s-ar fi. Și atunci vreau să văd câte valori au. Să-mi P de egal cu 1. Și vreau P de K mai mic sau egal cu 16 minus 6 minus 1. Adică 9. Și ce aș face e că aș căuta binar. Și mi-ar da că ar fi doar 9-le ăsta. Dacă aș avea I-ul mai încoace un pic, atunci ar trebui P de K mai mic sau egal cu 8. Deci ar merge și 9 și 8. Da? Deci înainte mergea 9, acum merge 9 și 8. Dar acum îl fixez pe 4 asta. Atunci vreau P de K mai mic sau egal cu 6. Și atunci ar merge stați. Ok, îți poate să fie greșit puțin aici. Deci prima dată trebuia să-mi am egal cu 9, deci mergeau toate. După aceea am vrut mai mic să egal cu 8 și acum mergea doar asta. Cum vreau mai mic să egal cu 6, deci nu mai merge niciunul. Deci inițial mergeau astea. După aceea nu mai mers ăsta. Și acum nu mai merg nici astea două. Hai să luăm un alt exemplu. Dacă așa jiu aici. Sau hai aici. Atunci aș avea că V egal cu 7, 8, 9. Și dacă fixez I-ul să fie aici, atunci am P de egal cu 6. Și erau P de K egal cu 16 minus 5 minus 6. Adică 11. Și care o să meargă? Păi toate. Dacă îmi fixam I-ul să fie aici. Atunci iarăși mergeau toate. Și mă rog, pentru indicele asta care o să meargă toate în general. Astăzi. Ba nu. Aici e 16 minus 5 minus 6. Asta e 5. Și atunci nu merge niciunul. Dacă P de egal cu 2. O să fie mai mic sau egal cu 9, deci o să meargă iarăși toate. Și dacă P de egal cu 4, cine o să meargă? Trebuie P de K mai mic sau egal cu 7. Care K o să fie bune din 7, 8, 9? Merge doar 7.
Da, doar 7 ore. Ok, nu știu exact ce hint să vă dau. Păi nu se schimbă tot timpul K-ul. Da, într-adevăr. Știți tu pointers? Da. Și n-am putea oare să facem un fel de two pointers aici? Ah, da, cred că înțeleg. Cum am putea, sau când am putea face two pointers? Păi când schimbăm I-ul, Da, vedem dacă putem muta K-ul în dreapta sau dacă trebuie să-l mutăm în stânga. da, și ca să putem face two pointers, am vrea cumva mereu să-l mutăm în aceeași direcție pe capa, nu? Adică dacă nu zicem că pe el mut mereu la stânga, atunci pe capa aș vrea să mut mereu, nu știu, la dreapta. Sau tot la stânga. Nu? Deci și valorile pentru I trebuie să fie sortate? Exact, da. Deci, dacă aș avea valorile după I sortate, atunci aș putea face two pointers. Și cum fac să le țin sortate? Păi putem face la fel, nu? Da, exact. La fel cum le țineam pentru capa. Ok, deci hai să facem o mică recapitulare de la ce am făcut. Deci am fixat G și acum țin valorile pe care le poate avea I și K sau I în ordine crescătoare și G în ordine crescătoare și K în ordine crescătoare. Ok. Și acum aplic two pointers și cam atât. Ca să le țin în ordine crescătoare, pur și simplu văd unde trebuie să îl inserez și îl inserez acolo. Și ca să aplic two pointers, doar aplic two pointers. Atunci o să vină O de n pătrat. E clar? Da. Nici o întrebare? Poți explica, please, cei two pointers? Da, ok. Deci, practic, în cazul de față, am două șiruri sortate. Să zicem, nu știu, 1, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Și asta e A. Și B, 2, 2, 2, 6, 8. Și vreau să număr câte perechi geam astfel încât AD plus BG mai mic sau egal cu S. Și cum o să fac asta? Păi, pornesc cu I egal cu 1 și J egal cu ce lungime are V5.
Și o să fac practic forii de la 1 la n, adică lungimea lui A, cât timp a de i plus b de j e mai mare ca s, atunci e minus minus, că j trebuie să fie mai mic. Și la final, pur și simplu fac answer plus egal cu j. Adică pentru eu acesta câte j-uri mergeau. Și atunci chestia asta ce complexitate o să aibă? Păi O de n plus m. Că, de ce? I-ul ăsta e de la 1 la n și j-ul ăsta pornește de la m și de ce nu mult m ori o să-l scad cu 1, nu? Și atunci, în total, o să-l scad de m ori și pe asta îl cresc de n ori, deci n plus m. Alte întrebări? Ok. Am pus următoarea problemă. La problema asta 0,33 considerați fie 1 pe 3, nu? Noi considerați să fie 33%. Ah, ok.
Ok, păi putem lua indicii numerelor pare Ok. și putem să ne uităm la o secvență de... Prima dată putem scrie pe D ca o fracție. Da, ok. În fine. Și în cazul în care și la 0,50 1 pe 2 și o să luăm fiecare secvență de un indice a unui număr par Ok. și o să încercăm să o extindem fără să adăugăm alte numere pare ca să ajungem la densitatea respectivă. Și o să continuăm asta cu 2 pe 4, etc. Și asta cred că o să fie... dar poate să ajungă destul de mare complexitatea. Da, nu-i bun. Ok, păi în primul rând, cred că v-ați prins și voi că putem face pur și simplu gen ADI devine ADI modulul 2, că ne interesează doar dacă e par sau impar. Nu ne interesează valorile efective. Păi o putem face ușor de împătrat. Asta e o soluție destul de naivă. Da. Luând fiecare subsecvență de indici de numere pare și după aia văzând câte numere impare ar trebui să conțină secvența respectivă pe care o căutăm. Iar apoi încercăm să extindem secvența aia la stânga și la dreapta fără să mai adăugăm alte numere pare ca să ajungem la densitatea corectă. Ok, vrei să zic o soluție în pătrat mult mai ușoară? Ok. Fixezi capetele subsecvenței și calculezi numărul de valori pare și numărul de valori. Și doar verific să fie raportul de. Da. Ok. Ok, vreți să mai stăm sau să vă dau o idee? Dă-ne ideea. Ok. Pe în primul rând, hai să că calculez, nu știu, sum de i, gen numărul de valori pare din unui i. Practic fac sume parțiale, ok? Și eu vreau acum
numărul de perechi IJ pentru care ce trebuie să am? Pe câte numere păream? Sum de J minus sum de I minus 1, nu? Mm? Și care e lungimea? J minus I plus 1. Da, J minus I plus 1. Și vreau asta să fie egal cu D, nu? Da. Mă rog, asta e... nu-i partea întreagă. Trebuie să înțelegi, da? Așa. Egal cu D ori J minus I plus 1. Și mă rog, vă mai las puțin, vă mai las 2 minute. Încercați să rescrieți chestia asta într-un mod care să ne avantajeze cât mai mult. Păi, cred că cel mai mult ne ajută să-l scriem pe sum de J în funcție de sum de I minus 1 și de ori J minus I plus 1. Deci, așa zici. Eu zic că putem face ceva ce să fie și mai avantajos de atât. Da, ideea era bună, adică
scoatem lungimea în funcție de celelalte? Nu. Ok. Încearcă să scoți cumva două chestii în funcție de celălalt sau, mă rog, nu știu cum să zic. Adică, mi se pare că prea te axezi pe ori pe sumă, ori pe lungime. Încearcă cumva să mai combini niște idei. Ok, hai să vă dau un hint. Dacă am un șir, pot număra, sau cum număr, câte perechi au AD egal cu ADJ. Și, mă rog, N-ul, nu știu, 2 e 5. Păi, în cazul în care lucrăm cu numere mici, facem vector de frecvență, altfel facem un hash map alt, că dacă nu ne uităm la următoarea apariție a numărului în șir. Da, ok, deci un vector de frecvență sau un map, sau cea de genul. Ok, și încercați să reduceți la problema asta, sau la cea de genul.
Păi totuși că ne băgăm în vectorul de frecvență, nu trebuie să numărăm de câte... Nu trebuie să uităm la fiecare pereche de indici? La fiecare secvență? Cum? Păi ca să avem ce băga în vectorul de frecvență, ca să Da. băgăm densitățile în vectorul de frecvență, n-ar trebui să ne uităm la fiecare indice de start și de final și să băgăm aia în vectorul de frecvență, nu-i tot n pătrat? Păi asta e ODN, nu? Să mă rog. ODN log dacă folosești map, nu? Da. Păi bun. Deci dacă aș putea cumva să reduc problema asta la problema asta, atunci ar fi ODN log sau ODN sau ceva. Adică Da, eu stai, nu mergem. asta vreau să văd. Credeam că ziceai că aplicăm direct vector de Nu, nu frecvență. direct. Asta, da. Dacă am putea cumva să descriem asta, să se reducă la asta, ar fi perfect.
Ok, încă un hint ar fi să faceți gen în stânga să fie ceva gen A de J. Să nu pun așa cu steluța. A de egal cu A de J. Și mă rog, au gen... Hai să nu, hai să zicem X. Păi pot să iau x de i să fie sum de i minus de ori i. Ok. Și acum hai să vedem gen cum ai ajuns la asta. Deci Păi toată rescriem asta. steluța aia, da, exact. Ok, deci am steluța ăsta. Și ce pot să fac? E pur și simplu iau... Deci, mă rog. Dacă desfacem puțin paranteza, la gen, nu chiar tot. Ok, și practic pot să mut un J ori 2 în stânga. Și am aici un plus de ori minus plus 1. Deci sum de J minus J ori 2 egal cu sum de I minus 1. Și plus de ori I minus 1 e de fapt minus de ori I minus 1. Deci dacă notez x de egal cu sum de I minus I ori D, chestia asta e echivalentă cu... Așa, steluță, steluță. Echivalent cu x de egal cu x de J. Deci ce pot să fac e pur și simplu for I de la 1 la n, x de egal cu sum de I minus I ori D, f de x de I plus plus, și mă rog, answer plus egal cu f de x de I. Și atât. Și încă o chestie. Mai trebuie să aveți grijă de cazul în care gen I egal cu 0, adică nu, adică I egal cu 1. Că dacă aveți I egal cu 1, I minus 1 o să fie 0. Și mă rog, mai trebuie să faceți aici un f de 0 plus plus, practic. Că gen x de 0 egal cu 0. E clar? Și, Da. mă rog, încă o chestie ar fi că D-ul ăsta e un număr real. Dar ce putem face că dacă mulțim x-ul cu 100, atunci practic toate o să fie numere întregi. Și sum D-ul ăsta e cel mult n. Deci, mă rog, ideea e că asta o să fie cel mult gen O de gen n ori 100, practic. Adică 100 de mii ori 100, 10 la 5 ori 100, 10 la 7, care intră în 128 de mega. Deci putem și vector de frecvență. E clar? Da. Ok. Păi cam atât atunci pentru azi. O să ne vedem data viitoare, sau mă rog, nu cu mine. Cred că pe 15. Sau pe 10, de fapt, poate. Mă rog, după vacanță. Așa că vă urez sărbători fericite și succes în continuare. Mulțumim, sărbători fericite. Sărbători fericite.